Vrei să publici un anunț de mediu și să primești dovada necesară pentru Agenția Națională de Protecție a Mediului în România fără bătăi de cap? Ce ar putea fi mai ecologic decât un ziar exclusiv online, fără hârtie, fără tipar, fără deșeuri? Alegând Gazeta de Mediu, nu doar că te aliniezi standardelor ecologice, dar contribui activ la salvarea copacilor. O alegere digitală pentru un impact real în lumea fizică. Dar de ce să alegi Gazeta de Mediu? Garantăm publicarea anunțului tău în doar 5 minute. Și dacă se întâmplă să întârziem, îți returnăm toți banii și îți publicăm anunțul gratuit. Toate anunțurile publicate pe platforma noastră sunt acceptate de toate agențiile de protecție a mediului din România. Anunțul tău va fi vizibil timp de un an întreg, iar dacă ai nevoie de suport tehnic pentru a corecta sau transmite informații, echipa noastră este aici să te ajute, fără costuri suplimentare. Dacă nu te descurci cu plasarea comenzii, ne poți trimite anunțul pe e-mail la gazetamediu@gmail.com sau pe WhatsApp la 0759 858 820. În plus, suntem încrezători în serviciile noastre. Dacă nu ești mulțumit în primele 7 zile de la comandă, îți returnăm banii fără întrebări. Și pentru că ne dorim să fii alături de noi pe termen lung, îți oferim cel mai bun preț din țară, 99 lei anunțul. Publică primul anunț și primești un voucher de 50% reducere pentru al doilea. Și nu e o glumă, voucherul nu expiră niciodată. Hai să îți arătăm cât de ușor se publică un anunț de mediu. Pasul 1. Click pe Shop Online. Pasul 2. Scroll în jos și click pe Cumpără acum. Pasul 3. Completezi datele lipsă. Dacă vrei factura pe firmă, selectează persoană juridică și introdu datele. Nume, cui, adresă. Pasul 4. Dacă ai voucher, îl poți adăuga aici. Dacă nu ai, treci la următorul pas. Pasul 6. Introduci textul. Copy-paste. Dacă ai pregătit un document Word, PDF, etc., atunci dai copy la conținut și paste în această căsuță. Dacă nu te descurci, poți trimite informațiile și pe e-mail sau WhatsApp. Pasul 7. Trimiți comanda către noi și în sinea ta sper să dureze mai mult de 5 minute. În câteva minute primiți pe e-mail și pe WhatsApp mesaj cu anunțul publicat și dovada publicării ce trebuie să o atașați la dosarul dumneavoastră de la APM. Dacă în 5 minute nu e publicat, beneficiați de el gratuit. Ne contactați, rezolvăm eroarea și vă facem refund la bani. Haide să construim împreună un viitor mai verde. Alege Gazeta de Mediu pentru toate anunțurile tale legate de mediu.